Povestea de astăzi vorbește despre o mănăstire ce a fost poleită în aur, iar turcii au incendiat-o tocmai pentru a distruge o comoară. Biserica Trei Ierarhi din Iași, cu o istorie plină de însemnătate. Și chiar dacă ți-am spus de la început despre ce discutăm, rămâi până la finalul acestui episod ca să afli lucruri interesante, apasă pe like și abonează-te la canal ca noi să creăm cât mai mult conținut de calitate pentru voi. Biserica Trei Ierarhi, un exemplu remarcabil al arhitecturii moldovenești și octitoria domnitorului Vasile Lupu, ascunde secrete fascinante care așteaptă să fie descoperite. Acest edificiu unic nu doar că este o simplă biserică, ci o veritabilă bijuterie istorică care, odinioară, făcea parte dintr-un ansamblu mănăstiresc impresionant. Din acest complex grandios s-a păstrat până în zilele noastre doar sala gotică, transformată acum într-un muzeu de artă medievală. Un spațiu ce emană mister și te invită să descoperi povești din vremuri de mult apuse. Dacă ajungi aici, curiozitatea te va împinge să explorezi fiecare colț al acestui loc, încărcat de istorie, unde fiecare piatră șoptește legende despre trecut. Biserica Trei Ierarhi a fost concepută nu doar ca sediu al Mitropoliei Moldovei, ci și ca o bijuterie arhitecturală menită să eclipseze în măreție și splendoare orice alt edificiu ortodox al vremii. Imaginați-vă o construcție atât de impresionantă încât să fie simbolul suprem al puterii și credinței, un loc care să atragă priviri admirative și să inspire respect profund. Aici puteți descoperi secretele acestui monument unic, unde fiecare detaliu sculptat și fiecare piatră murală pune o poveste fascinantă, purtându-vă într-o călătorie în timp prin istoria și cultura Moldovei. În inima istorică a Iașului, între anii 1637 și 1639, a prins viața o capodoperă arhitecturală, Biserica Trei Ierarhi. Sfințită cu măreției de mitropolitul Moldovei Varlam, la 6 mai 1639, această mănăstire și-a câștigat pe loc admirația tuturor celor care i-au trecut pragul. Purtând amprenta genului arhitectural armean Ienache din Constantinopol, adus de peste mări și țări, construcția reflectă ambiția și viziunea ctitorului său. Ridicată din blocuri de calcar meticulos cioplite și îmbinate cu plumb topit, biserica urmează un plan triconc alungit, tipic pentru bisericile moldovenești ale vremii, dar înzestrată cu un caracter distinctiv prin cele două turele sale, una pe pronaos și cealaltă pe naos. O privire atentă asupra fațadelor exterioare dezvăluie un brâu median ce le împarte armonios în două registre, caracteristic arhitecturii secolului al XVII-lea. Decorarea fațadei este un adevărat spectacol vizual, un amalgam de influențe orientale, predominant armenești, georgiene, persane, arabe și turcești, îmbogățit pe alocuri cu elemente de inspirație rusă, baroc occidentală și tradițional autohtonă. Fiecare fereastră este încadrată de chenare bogat ornamentate, ce par a fi niște baldachine sculptate în piatră. Motivele decorative exterioare, de o finețe și o complexitate rar întâlnite, evocă imaginea unei broderii delicate din piatră, unde se pot desluși brâie în torsadă, romburi, cercuri, rozete, flori și solzi. Această combinație de stiluri și detalii minuțioase transformă Biserica Trei Ierarhi într-un adevărat mister al pietrei. O bijuterie arhitecturală care nu încetează să fascineze și să trezească curiozitatea vizitatorilor din toate colțurile lumii. Fiecare element ascunde o poveste, fiecare detaliu invită la descoperire, toate adunate într-un dans etern între trecut și prezent. Motivul fascinant al decorațiilor, regăsit în sculptura populară în lemn, își are ecoul în frumusețea detaliilor ce împodobesc fațadele bisericii Mănăstirii Trei Ierarhi. Aproximativ 30 de frize distincte, fiecare cu propria poveste, împodobesc edificiul, stârnind curiozitatea oricărui privitor atent. Pictura originală a bisericii, realizată între 1641 și 1642, este un testament al măestriei maestrilor ruși Sidor Pospeev, Iacov Gavrilov, Deico Iacovliev și Pronca Nikitin, cei mai apreciați pictori ai curții țarului. Alături de aceștia, moldovenii Nicolae Zugravul și Ștefan Zugravul au contribuit la crearea unei opere de artă impresionante, executată în aur și azur. Legenda despre care vă spuneam la început spune că turcii, crezând că biserica este construită în totalitate din aur, i-au dat foc de mai multe ori, contribuind la numeroase incendii care au devastat-o. Între anii 1882 și 1890, biserica a fost restaurată cu grijă, păstrându-se intacte exteriorul și forma inițială. În interior, fragmente din pictura originală, inclusiv portretele domnitorului și ale familiei sale, au fost conservate cu atenție. Biserica Trei Ierarhi este mai mult decât un monument de artă. Este un loc sacru ce adăpostește mormintele domnitorului Vasile Lupu, ale primei sale soții Tutosca, ale fiilor săi Ștefăniță și Ioan, dar și pe cel al voievodului și cărturalului Dimitrie Cantemir, precum și al domnitorului Alexandru Ioan Cuza. De asemenea, aici au fost depuse moaștele Sfintei Cuvioase Parascheva în 1641, înainte de a fi mutate în Catedrala Mitropolitană în 1889.
Mănăstirea Trei Ierarhi este martora unor momente esențiale din istoria Moldovei. Aici a avut loc Sinodul Interortodox de la Iași din 1642, unde s-au reunit reprezentanți ai principalelor ramuri ale ortodoxiei și tot aici în 1645, patriarhul Paisie al Ierusalimului, fost stareț la mănăstirea Galata, a fost uns într-o sfințenie. Aceste povești, detalii și legende fac din Biserica Trei Ierarhi nu doar un monument istoric, ci și o sursă nesfârșită de fascinație și descoperire. În 1646, biserica a fost închinată de Ctitor la muntele Athos. A fost serios lovită de cutremure în 1701, 1738, 1790, 1802 și 1829. Un alt incendiu a distrus în 1827 acoperișul. Datorită zidurilor sale de piatră, mănăstirea a slujit în repetate rânduri drept loc de refugiu locuitorilor orașului, care se adăposteau aici ca și în alte incinte fortificate, cum era cea de la Golia, Galata sau Cetățuia. Chiar la 1650, mulți au căutat scăpare între zidurile Trei Ierarhilor și s-au apărat cu arme de foc de atacul tătarilor. În incinta mănăstirii a fost înființată la 1640 prima școală superioară de limbă greacă și slavonă. Tipografia instalată la Trei Ierarhi era considerată prima din Moldova. De sub teascurile tiparniței a ieșit prima carte din Moldova, Kazania, în 1643, precum și alte cărți de referință pentru cultură. Tot aici s-a tipărit și Pravila lui Vasile Lupu, în 1646, care aduna într-o singură lucrare toate legile cunoscute ale țării. Tradiția spune că biserica a fost polită cu aur în exterior. Legenda pare să fi datorat traducerii defectuoase a textelor în arabă și în turcă, prin care Paul de Alep și Evlia Celebi au descris biserica Trei Ierarhi. Ideea auririi exterioare a fost acceptată de mulți istorici și arhitecți. Cu ocazia lucrărilor de reparații începute după 1998, s-au găsit și urme de metal prețios, ceea ce i-a făcut pe unii constructori să afirme că inițial, căci la restaurarea din 1882-1886, toată suprafața sculptată a pietrei a fost aurită, regăsindu-se și astăzi între bazele pătrate ale turilor unele zone poleite. Rămâne întrebarea din ce perioadă ar putea data de fapt acele urme de aur, dacă ele aparțin cu adevărat epocii lui Vasile Lupu. Este însă sigur că, în interior, aurul a fost folosit din belșug. Vasile Lupu a proiectat la început ctitoria sa ca pe mănăstire. Biserica Trei Ierarhi se află în mijlocul unei incinte delimitate cu zid de piatră de 4-5 metri înălțime. Intrarea se făcea pe sub un turn clopotniță cu ceas. Pe turn se afla și o pisanie cu stema Moldovei. Ctitorul a adus în acest turn primul orologiu public din țara Moldovei, instalat într-o încăpere deasupra celor 8 clopote ale bisericii. Paul de Alep a descris în detaliu mecanismul din fier și cu roate mari, prin care se puneau în mișcare clopotele ce anunțau locuitorilor orele zilei. Se pare că ceasornicul a ars în incendiul din 1827. Lângă biserică se află de asemenea sala gotică, ce adăpostește un muzeu de artă religioasă, care cuprinde printre altele obiecte legate de istoria mănăstirii Trei Ierarhi. Cam aceasta a fost povestea despre mănăstirea poleită în aur ce a fost incendiată de turci și dacă v-a plăcut v-aș ruga să dați un like, să vă abonați la canal pentru că mă ajută să creez conținut în continuare și de asemenea să distribuiți acest episod la cât mai multe persoane. Chiar acum puteți vedea și membrii canalului care ne susțin și cărora le mulțumesc, iar dacă vreți și voi să faceți parte din membrii canalului, o puteți face de pe linkul din descriere sau secțiunea alături de pe canal. Voi ați urmărit stația dezorientării și sper că nu sunteți dezorientați, iar până data viitoare, stay safe!